Бля, прикинь, короче, ты добрый дело. Artur! Da! Da! Yeah! Salut, sunt Danu și azi e ziua mea de naștere. Care-i Dan Bule ești? Sunt Astfel Bărtnaru și azi e ziua mea de naștere. Și în acest episod eu o să vă arăt vouă cum închipă eu ziua mea de naștere. Și opa, am și 12, ia că ne-au venit niște mesaje pe Одноклассники, niște felicitări acolo, Iana, i-a stat des mă uit eu. Noroc, Artur. Eu fac video asta pentru că не похуй de tine. Cum eu puteam să nu te felicit, dar dacă n-avea să te felicit, n-avea și bășie. Asta cum eu avea stresul că numai cu mână trăiam, bă, dar nu e așa. Nu și pot să spun eu ție. Sănătate, că e mai bună. E mai bună decât toate. La mulți ani și la mulți bani. Dați să ne imaginăm cum arăta o invitație la ziua mea de naștere. Mama, vă dă voie la ziua lui Artur, veniți la ziua lui Artur, e bătnarul jiv. Ca orice tânăr, la ziua mea de naștere îmi imaginez un proiect X. Dacă aș lua și proiect X, trebuie și o pază bună. Stopé, și vreți. Spate și cum прокомментят. Și cu tine, вообще, бык. Ну теперь, вообще, ну теперь. Ну спать, весь контроль съел, как сык, чешь спать, короче. Да там летишь нахуй. Здорово. Ну спать, це, ну спать. Давай, здорово. Ну спать, ще, ну спать, це, ну спать. Євиш, Маша грати. Та ту ще інтрати. Ну тут це латура. Давай, Інна. Ну що? Виси, ближче. Бить его! Туши в фильме, Все. Oleg, tot vrei să vii la ziua mea de naștere. Și dă-l în n***ui. Bună, dragi studenți. Nu face gălăjii, te rog. Te rog, frumos. Alo, tată. Da, porcelușul, tată, și sunt tu. În spate eu să mă duc la ziua lui Artur. Care Artur? Care bătnarul. Nu spate. Dar de ce nu spate? Și masonia mă la lecții. Nu spate să te duci. Dar tu nici niciodată nu-mi permiți. Și dacă nu-ți permit, nu spate să te duci. Nu, hai te rog, nu. Nu! Poate mă duc. Nu! Te rog frumos. Nu, boule, nu te duci nicăieri! De ce? Și neorlăi. Nu neorlăi. Bun, la oară 1 și acasă. Și iei culeașii! De pe masă, sucă! Să iei mâncare la măta! Bun. Scris data, vă rog. Acum, dați să trimitem echipa Țol TV în stradă să vadă care sunt impresiile la ziua mea de naștere. Ne aflăm lângă apartamentul lui Artur Botnaru să aflăm detalii despre ziua lui. Salut, băieți! Ce se întâmplă aici? Da, băieți, e că ziua lui Artur. Apropo, cum mi se pare ziua lui Artur? Domnișoară, hai, lasă, dar noi muie că băieții trebuie. Băi, chiar, e tot normal. Tot normal la voi, băieți! Domnișoară, cum și normal dacă tot îi dea p***aș mai rău, întrebări mai ai? Nu vezi că lumea stă și varsă niște o băută, stau și să iei. Și, ca ziua mea de naștere să fie mai specială, l-am chemat și pe cel mai sincer cetățean al Republicii Moldova.
Acum vom afla niște detalii despre ziua lui Artur. Să întrebăm cetățenii. Domnule, bună ziua, un interviu, vă rog. Eu nu dau interviu. Bună ziua, domnule, bun interviu, vă rog. Cum s-a părut ziua lui Artur? Dacă mi-a părut normal, a fost geniu, a fost neadistrat, test neadistrat, numai că și-a fost rău. Am încercat să schimb cu patrugă, nu s-a primit. Nu s-a primit, la data viitoare să De ce nu s-a primit? Ei nu s-a primit, e curvă, e nu s-a primit. Ce normal, nu vreau să Dar vă propun să vă mai duceți la ziua lui Artur. O să vă mai duceți la ziua lui Artur? Să mă duc și normal că să mă duc, să mă cheme, să mă duc, n-să mă chem tot, să mă duc și cresc. Nu au mai fost oameni care au fost fără invitații sau cum. Mâncarea a fost bună, gustoasă? Bun, a fost bun, mă clăptească, am tăt, dar tăt normal. Există din partea la toți prietenii tăi și din partea mea să ai sănătate, fericire, pace și virtute și ai și furt. Да. Артур, din păcate, nu-s cu tine. Aș vrea в натуре să e bitch, cum să-mi spune. Sângele mele, felicitări. Păi și să-ți doresc. Bucurii, sănătate, genial și yeah, bitches. Știi cum acolo, get pussy, cum te care și la mulți ani. Partea lor. Здорово, братан, Артур. Vreau să felicit cu ziua ta de naștere, dar cu zi de naștere vreau să urez în primul rând mult sănătate, mult, căroci mii de sănătate și sănătos și eu suterin că tine tata spunească și la noi tata spunească, tot normal. Așa că și sănătos și să ai mult fericire în viața asta și cu ziua de naștere, la mulți ani, eu. La mulți ani! Artur, привет! Короче, în ziua asta important suntem și noi alături de tine. Vreau să spun că sunt foarte bucuroasă că te-am cunoscut, că te cunosc. Sper că și pe viitor o să fim prieteni așa cum am fost și până acum. Poate că nu ne întâlnim atât de des, sper să fie și mai des. Îți dorim mult sănătate, mult fericire, succes pe planul tău profesional, să știi că se primește foarte bine. Vreau să-ți mulțumesc pentru că în unele momente importante din viața noastră ne-ai fost alături. Așa că baftă în continuare, sănătate multă, restul să faci tu. Artur, mă alătur de cuvinte spuse de soția mea. Succes în continuare, note bune la școală și noroc în viață și să găsești un femei cu soție așa dostoină de tine. Și împreună la mulți ani. Mulți ani! La mulți ani! Noi toți îți dorim la mulți ani!